capitolul 10, vom citi de la versetul 19 la versetul 25, pagina Scriptură 1182. Cartea Evrei, capitolul 10, începând cu versetul 19 la versetul 25. Cuvântul Domnului spune așa: astfel, dar, fraților, fiindcă prin sângele lui Iisus Hristos avem o intrare slobodă în locul preasfânt, pe calea cea nouă și vie, pe care ne-a deschis-o El prin preveala din lăuntru, adică trupul Său, și fiindcă avem un mare preot pus peste casa lui Dumnezeu, să ne apropiem cu o inimă curată, cu credință deplină, cu inime stropite și curățite de un cuget rău și cu trupul spălat cu apă curată. Să ținem fără șovăire la mărturisirea nădejdii noastre, căci credincios este Cel ce a făcut făgăduința. Să veghem unii asupra altora, ca să ne îndemnăm la dragoste și la fapte bune. Să nu părăsim adunarea noastră cum au unii obicei, ci să ne îndemnăm unii pe alții. Și cu atât mai mult, cu cât vedeți că ziua se apropie. Amin. Amin. Iubiți frați și surori, în această zi mă bucur că pot să fiu în casa Domnului, pot să fiu împreună cu dumneavoastră. Vă mărturisesc că mi-a fost dor de Biserica de Țigări. Am mai găsit ceva așa pe internet, câteva momente. Mi-a fost dor să vă văd, să ne bucurăm în casa Domnului. O să văd că sunteți pe calea lui Dumnezeu. Văd că structura bisericii s-a schimbat, s-a îmbunătățit. Nădăjduiesc că și inima dumneavoastră e mai bună, e mai aproape de Domnul decât nu ne-am văzut. Domnul să ne ajute să excelăm, să creștem în Harul lui Dumnezeu. De aproape 4 ani suntem plecați, prin Harul lui Dumnezeu, suntem plecați în Franța, la Paris, împreună cu familia. Ne-am întors anul acesta, am mai fost vreo 2 ori prin țară, dar n-am reușit să ajungem. Aici am fost tot plecat în alte părți. Anul acesta am ajuns împreună cu familia și vreau să vă mărturisesc că la Paris ne-am îmbogățit în ultimul an. Dumnezeu ne-a dat o mare bogăție, o mare comoară. Este acolo în hol, într-un călucior și încearcă să doarme. Este David. Este binecuvântarea noastră pe care Dumnezeu ne-a dat-o și mult că aveți copii mulți în casa lui Dumnezeu, tineri. Crește-ți pentru ce? Asta e cea mai mare comoară, cea mai mare binecuvântare. Mă bucur că în acest loc se vestește Cuvântul lui Dumnezeu. Mă bucur că sunteți pe calea lui Dumnezeu și mă bucur că în această zi putem să ne apropiem de același Dumnezeu pe care îl avem, oriunde am fi în lumea aceasta. Vreau să vă aduc salutări sfinte din partea Bisericii Speranța din Paris, biserică în care slujim, ne implicăm acolo și ne bucurăm împreună cu frații și cu frați din toate părțile. Așa a îngăduit Dumnezeu. Salutul bisericii noastre este Roman, capitolul 15, cu versetul 13, care spune: Dumnezeul nădejdii se va umple de toată bucuria și pacea pe care o dă credința, pentru ca prin puterea Duhului Sfânt să fiți tari în nădejde. Și fie ca acest Dumnezeu al nădejdii să vă întărească, să fiți tari în credință, să mergeți pe calea lui Dumnezeu și să slujiți pe Dumnezeul adevărat. Acesta e cel mai mare har. Se cânta această cântare la început: Harul. Harul e darul nemeritat, este Harul lui Dumnezeu care s-a arătat față de noi. Și vreau să vă mărturisesc că nici eu, și cred că nici dumneavoastră, n-ați fost mai deosebiți în Sighet sau eu în Săliște, și Dumnezeu s-a uitat spre mine și a spus că Mitruțe la leg să fie al meu. A fost Harul și îndurarea lui Dumnezeu. Dumnezeu ne-a dat har, Dumnezeu ne-a dat milă. Dumnezeu s-a îndurat de noi și de viața noastră și vreau să vă spun că și astăzi pentru noi
Este har că suntem aici. Este har că suntem în casa lui Dumnezeu. Se vorbea despre Duhul, este un cap de spital, da? Poate că uneori oamenii și-ar dori atât de mult să poată să mai fie în casa lui Dumnezeu. Să mai poată să fie, să se închină înainte lui Dumnezeu și să se bucure. Dar în această zi, pe lângă harul că suntem în casa lui Dumnezeu, că suntem în viață, mai avem un har. Harul să putem să ne apropiem de această masă. Despre acest simbol sfânt care ne amintește de jertfa Domnului Iisus Hristos. Astfel, dar fraților, fiindcă prin sângele lui Iisus Hristos avem o intrare slobodă în locul preasfânt. Harul să poți să te apropii de Dumnezeu este cel mai mare. Vreau să vă gândiți în dimineața aceasta dacă v-ați duce poate la cel mai important om al lumii. Hai să zicem că este președintele Obama. Îi dați un telefon și spuneți: domnul președinte, mâine la ora 9:30 vreau să mă întâlnesc cu dumneavoastră. Nu mă interesează ce program aveți, vreau să ne întâlnim. Ce credeți că v-ați spune? Domnule, la cine ești dumneata să spui mie președintelui Statelor Unite la ce oră și când și cum? Sau chiar la primar. Puteți oricând să vă duceți să vă întâlniți cu el? Îi spuneți vreo nemulțumire? Vedeți, oamenii importanți ai lumii, nu putem să ne apropiem de ei oricând. Nu putem să mergem oricum. N-ai harul să poți să te întâlnești cu asemenea oameni. Și observați, oamenii de obicei, oameni importanți, sunt păziți, protejați, nu variază. Și nu poți să te apropii. Și ce oamenii să mai pună mâna pe ei, da, vedeți și pe papa, totul e protejat, blindat. Încearcă oamenii să atingă de el, dar nu pot. Și nu pot să se apropie de el. Dar noi în această dimineață vreau să privim la acest har, la harul apropierii de Dumnezeu. De Împăratul Împăraților, de Domnul Domnilor. În această dimineață vreau să înțelegi că tu poți să te apropii de Dumnezeu. Dacă nu poți să te apropii de cel mai mare om din lumea aceasta, ai harul să te apropii de cine este Creatorul Universului, de Dumnezeu Cerului și al Pământului. Dumnezeu ți-a dat acest har să poți să vii înaintea Lui. Și putem să realizăm lucrul acesta și mai bine atunci când ne gândim la Dumnezeu, la restricțiile pe care Dumnezeu le-a pus. Și când ne uităm în cartea Vechiului Testament, Dumnezeu îi spune clar lui Moise: nu vă apropiați de mine ca și oameni simpli. Eu am ales niște oameni, am ales o seminție care să se apropie de mine. Sunt leviții și nici chiar ei nu au acces peste tot. Sunt preoții din Aron și nici chiar urmașii preoților nu pot să intre, ci este un singur om care poate să intre în prezența mea, în locul preasfânt. Este marele preot. Era cel mai mare om din popor. Omul care intra în locul preasfânt în prezența lui Dumnezeu. Și astăzi textul ne spune astfel, dar prin sângele lui Iisus Hristos avem o intrare cum? Slobodă în locul preasfânt. Marele preot intra de câte ori? O dată pe an în locul preasfânt. Dar înainte de aceasta trebuia să aducă șerfă pentru el să se curățească, să se sfințească. Și venea acolo în Sfânta Sfintelor să aducă ispășire pentru popor. Intra o singură dată. Și dacă acel om nu era curat, nu aducea jertfă pentru el, murea. Așa ne spune cuvântul lui Dumnezeu, versetul 2 din capitolul 10, astfel vorbind despre lege și care este umbra bunului viitoare, astfel n-ar fi încetat ele să se fie aduse de cei ce le aduceau, fiindcă fiind curățit odată, n-ar mai fi trebuit să mai aibă conștiință de păcate. Dar aducerea minte a păcatelor este numită din an în an, tocmai prin aceste jertfe, căci este cu neputință ca și îngerul tău să afle să șteargă păcatul. Și chiar versetul 1 spune, în adevăr, legea care este umbra bunului viitoare, nu înfățișarea adevărată a lucrurilor, nu poate niciodată prin acelea jertfe care se aduc neîncetat în fiecare an să facă desăvârșiți pe cei ce se apropie. Ei care intrau în prezența lui Dumnezeu și aduceau acele jertfe, nu puteau să fie curățiți. Se prezentau înainte lui Dumnezeu și totuși
nu era suficient. Și trebuia să fie o jertfă, pentru că acelea erau umbra bunurilor viitoare. A te apropia de El nu era un lucru de apucat. Nu era un lucru ușor. Cuvântul lui Dumnezeu spune în Evrei, capitolul 12, versetul 18. Voi nu v-ați apropiat de un munte care se putea atinge și care era cuprins de foc, nici de negură, nici de întuneric, nici de furtună, nici de sunetul de trâmbițe, nici de glasul care vorbea în așa fel că cei ce l-au auzit au cerut să nu li se mai vorbească, pentru că nu puteau suferi porunca aceasta, chiar îndobitor dacă se-l atinge de munte să fie ucis cu pietre sau străpuns cu săgeata. Versetul 22. Ci v-ați apropiat de muntele Sionului, de cetatea Dumnezeului celui veșnic, Ierusalimul Ceresc, de zecile de mii, de adunarea sărbătoarea îngerilor, de biserica celor întâi născuți, care sunt scriși în ceruri, de Dumnezeu judecătorul tuturor, duhurilor celor nebrăniți, făcuți de săvârșiți, de Iisus, mijlocitorul legământului cel nou, și de sângele stropire, care vorbește mai bine decât sângele lui Iisus. Nu v-ați apropiat de un munte, ci v-ați apropiat de Iisus Hristos, v-ați apropiat de Dumnezeu. Poate că uneori stăm și ne gândim, da, Doamne, este har, să venim în prezența Ta și chiar ceea ce spune astăzi la studiul pregătit de pentru aceasta. Noi intrăm în prezența lui Dumnezeu, în locul preasfânt, prin singurul mijlocitor, Iisus Hristos. El este marele preot. Noi suntem preoți, suntem o seminție aleasă de preoți și noi venim înaintea Dumnezeu prin marele preot. Cel ce se apropia de Dumnezeu trebuia să-și ducă jertfa. Noi nu mai putem să aducem jertfă. Pentru că Domnul Iisus Hristos, ne spune capitolul 10, s-a adus jertfă pe sine însuși o singură dată ca jertfă pentru păcate. Dar aș vrea împreună în această dimineață să privim la acest har al apropierii de Dumnezeu și să vedem câteva informații despre El. Este un har pe care Dumnezeu ți-l dă. Dar vreau să nu uităm un singur lucru foarte important. Harul pe care Dumnezeu ne-l-a dat este un har care ne responsabilizează. Dumnezeu îți permite să te apropii de El. Dar harul pe care Dumnezeu ți-l dă te face responsabil. Nu este un lucru de apucat, nu este un lucru ușor și spui, vin în prezența lui Dumnezeu. Vin și mă apropii de masa lui Dumnezeu, de trupul Domnului Iisus Hristos, de ceea ce simbolizează trupul Domnului Iisus Hristos. Pavel explică această lucru. Privim împreună la acest cuvânt și vedem trei informații despre harul care te responsabilizează. În primul rând, harul acesta la apropierea Dumnezeu este un har prețios. Este un har prețios și harul acesta l-a încăpătat, l-am primit datorită sângelui lui Iisus Hristos. Avem trei beneficii când privim la harul acesta prețios. Primul beneficiu este că avem acces gratuit în prezența lui Dumnezeu. Astfel, dar prin sângelul lui Iisus Hristos avem o intrare slobodă, gratuită în locul lui. Am ajuns în prezența lui Dumnezeu și accesul este liber. Te duci poate la un spectacol, te duci la un meci de fotbal și totul e pe bani. Rar unde este gratis. Dar aici Dumnezeu spune, accesul în prezența mea este liber, este gratuit. Și știți de ce este liber? De ce este gratuit? Pentru că cineva a plătit pentru el. Pentru ca tu să poți să intri în prezența lui Dumnezeu, să vii înaintea lui Dumnezeu, ca tu în această zi să poți să te apropii de masă lui Dumnezeu, cineva a plătit un preț. Cel mai mare preț. Sângele Domnului Iisus Hristos. Nu știu cine dintre noi am putea să ne dăm copilul. Ca și cel mai mulți. Și mai ales pentru cineva care nu. Dumnezeu a făcut lucrul acesta. Harul lui Dumnezeu este un har prețios pentru că ne dă acces liber în prezența lui Dumnezeu. Harul lui Dumnezeu este un har prețios și vedem un alt beneficiu pentru că ne-a dat o altă cale
Se spune cuvântul lui Dumnezeu, pe calea cea nouă și vie pe care ne-a deschis-o El prin perdeaua din lăuntru, adică trupul Său. O cale nouă și vie. Dumnezeu ne-a trasat și ne-a dat o altă cale. Cunoaștem o altă cale și această cale este Iisus Hristos. Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Cât de important este în lumea aceasta să cunoști calea către cer. Să știi cum să ajungi în cer. O cale nouă și vie. Și pe această cale nouă și vie este viață și viață din veșnic. Și viața veșnică. Să poți să fii sigur că tu știi calea. Este cel mai deosebit. Să ai cuvântul lui Dumnezeu care să-ți arate calea. Să știi încotro te înveți. Sunteți oamenii cei mai binecuvântați din această zonă. Pentru că aveți cuvântul lui Dumnezeu. Și prin cuvânt cunoașteți calea de a ajunge la Dumnezeu. Această cale este singura valabilă de a ajunge cea. Domnul Iisus Hristos. Harul lui Dumnezeu, harul care să te acopere Dumnezeu, este un har prețios. Ți-a dat acces gratuit în prezența lui Dumnezeu, să fii înaintea lui Dumnezeu, tu singur, așa cum spunea fratele, în căvăluța ta să-i spui lui Dumnezeu păcatele tale, viața ta, să te mărturisești și să primești iertare. Să poți să știi calea, să cunoști calea cea vie și nouă, să știi că ești pe calea bună. Și să ai un alt mijlocitor. Și fiindcă avem un mare preot pus peste casa lui Dumnezeu. Aaron a trebuit să aducă jertfe pentru el. Urmașii lui Aaron au trebuit să aducă jertfe pentru ei. Hristos a dus o singură dată jertfă, nu pentru el, nu, ci s-a dus pe sine, pentru noi. Pentru că a fost fără păcat. Și avem un mijlocitor desăvârșit, un mijlocitor perfect, așa ne spune cuvântul Dumnezeu tot în cartea Evreica, titolul 7, versetul 25, începând. De aceea și poate să mântuiască în chip desăvârșit pe cei ce se apropie de Dumnezeu prin el, pentru că trăiește purea ca să mijlocească pentru ei. Și tocmai un astfel de mare preot el trebuia. Sfânt, nevinovat, fără pată, desfărțit de păcătoși și înălțat mai pe sus. Un mijlocitor desăvârșit. Așa ne trebuia. Și noi avem harul să avem pe Domnul Iisus Hristos ca singurul mijlocitor desăvârșit, care trăiește pururea ca să mijlocească. Așa că oriunde ai fi, în orice vreme, Dumnezeu este gata să asculte rugăciunea ta. Este gata să te primească, pentru că Domnul Iisus Hristos mijlocește și poate să mijlocească pentru tine. Fraților, avem acest har prețios. Dar haideți să nu prețuim harul după ce am pierdut. Haideți să avem grijă că textul acesta nu se încheie aici. El mai are atenție pentru noi. Și grozav se casă în mine Dumnezeu. Harul care ți s-a dat de responsabilitate, te responsabilizează să vezi sfânt și curat. Pentru că a doua informație despre harul acesta, nu doar că este un har prețios, harul acesta este un har prețios. Dacă Dumnezeu ți-a dat, Dumnezeu are pretenții de la tine. Harul acesta te responsabilizează și Dumnezeu își cere. Apropierea de Dumnezeu nu se face. Chiar dacă accesul este liber, este gratuit pentru că cineva a plătit. Te apropii de Dumnezeu, dar nu poți să facă. Pentru că Dumnezeu este sfânt. Ce spune versetul 22? Să ne apropiem cu care-și cerințe? Patru cerințe ai văzut Dumnezeu aici, la acest verset. Prima cerință, să ne apropiem având o curăție interioară. La aceasta se uită Dumnezeu prima dată, la inima ta. Să ne apropiem cu o inimă curată. De ce nu spune Domnul când veniți în casa lui Dumnezeu, când veniți în prezența mea să fiți aranjați, bine prezentați? Dumnezeu se uită mai întâi de toate la inima noastră.
Și când venim la casa lui Dumnezeu, este foarte important, nu neapărat să ne aranjăm să fim frumoși. Asta e important. Dar mai întâi să ne curățim, să ne pregătim inima, că venim în prezența lui Dumnezeu. Prima cerință ca să poți să te apropii de Dumnezeu este curăția interioară. O inimă curată. Pentru că numai cei ce au inima curată îl vor vedea pe Dumnezeu. Ai inima curată? Ți-ai curățit inima? Poți să o curățești, dar tot prin sângele Iisus Hristos. Dumnezeu vede ce inima are. Și cum te putem. Astăzi când întinzi mâna, eu sau fratele sau ceilalți nu știu cum este inima lui. Dar eu știu. Apropierea Dumnezeu este un lucru sfânt. Și Domnul vrea ca cei ce se apropie de El să se apropie cu inima curată. Cu inima sfântă. A doua cerință este că atunci când te apropie de Dumnezeu să te apropie cu o credință completă. O credință întreagă. Să crezi tot ceea ce spune Dumnezeu, nu credință împărțită, să nu crezi pe jumătate, să ne apropiem cu inimă curată, cu credință deplină. Să crezi cuvintele lui Dumnezeu. Oamenii încearcă să se apropie Dumnezeu, dar nu cred tot ceea ce spune Dumnezeu în cuvântul Său. Noi când ne apropiem de Dumnezeu, trebuie să credem toate cuvintele lui Dumnezeu. Credința noastră trebuie să fie deplină. Dumnezeu se uită în inima și în viața noastră. Dacă te apropii de Dumnezeu în această dimineață și cer Domnului să te ierte, crezi că Dumnezeu te iartă? Ce păcat nu-L iartă Dumnezeu? Ce păcat nu poate să-L ierte Dumnezeu? Păi, că mă, discuți teologice. Sângele lui Iisus Hristos, despre Ioan mai târziu, ne curățește de orice păcat. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte. Și eu trebuie să cred lucrul acesta. Dacă am venit înainte de Dumnezeu, Dumnezeu mă iartă. Ne apropiem de Dumnezeu cu o credință de plină. Și vin înainte de Dumnezeu și cred că voi primi îndurare, voi primi iertare. Aceasta așteaptă Dumnezeu din partea noastră. Aceasta este cea de-a doua cerință. Acestui har credincios din partea lui Dumnezeu. A treia cerință ca să ne apropiem de Dumnezeu, este o conștiință curată. Cu inimile scrobite și curățite, e un cuget rău. Dumnezeu vrea un cuget bun, vrea o conștiință curată. Vrea că atunci când vii să nu te apese, să nu te mustre conștiința. Oare chiar sunt păcat cu fratele meu când întind mâna și mă apropie de Dumnezeu? Ce face Duhul lui Dumnezeu, face acea lucrare de a ne atenționa, de a ne mustra, a ne spune că viața noastră încă nu e oricum. Lucruri pe care le facem și nu le facem din încredințare. Și spune Pavel, tot ce nu facem din încredințare este păcat, ce nu vine din încredințare. Ceea ce faci trebuie să fii sigur. Și conștiința ta, cugetul tău, trebuie să fie curat înaintea lui Dumnezeu. Harul acesta este un har credențios. Cere inimă curată, cere credință completă de tine, o conștiință curată și cere chiar și un corp curățit. Da? Le spune textul și cu Duhul spălat, cu apă curată. Aceasta era una din cerințele preoților, trebuia să spele tot trupul, să fie curat și exterior când se prezintă înainte lui Dumnezeu. Dar cred că aici e și sensul figurativ. În sensul că trupul nostru să fie curat, mâinile noastre, ochii noștri, picioarele noastre să fie curate înaintea lui Dumnezeu. Tot ceea ce Dumnezeu ne-a dat, noi suntem templul Duhului Sfânt. Și cu templul Duhului Sfânt nu poți să faci orice. Dacă Dumnezeu te-a răscumpărat, spune Domnul, voi mai sunteți ai noștri. Și dacă trupul tău e al tău, da? Dar Dumnezeu ți l-a dat.
și despre stăpân. Ați fost răscumpărați cu preț. Proslăviți, dar în Dumnezeu, în Duhul și în trupul vostru care sunt ale lui Dumnezeu. Când te apropii de Dumnezeu, îți trebuie inima curată, îți trebuie cugetul curat, îți trebuie credința să fie de plină și corpul tău, trupul tău, să fie un corp sfânt. Și păcătuind cu trupul nostru, gura noastră cât e uspunt, limba noastră cât e uspunt. Deci trebuie să ne curățim. Astfel, dar, fraților, fiindcă avem intrare slobodă la Dumnezeu Sfânt, cum să ne apropiem de Dumnezeu? Cu inima curată, cu credință de plină, cu inime strobite și curățite de un buget de rău și cu trupul spălat. În prezența unui Dumnezeu Sfânt, nu poți intra decât sfânt, curat. Înainte să vin prezența lui Dumnezeu, înainte să te apropii să spun de masa Domnului, de ce este lucru sfânt, trebuie să te pregătești. Să-ți curățești inima și viața, tot în sânge. Iisus Hristos. Dumnezeu ne-a dat har în această zi să ne apropii. Să fim înaintea Lui, să fim în prezența Lui. Să fim în prezența Lui Dumnezeu. Cu Dumnezeu nu e glumit. Cu Dumnezeu nu putem să negociem. Aduceți aminte de cei doi fii al lui Aron. Au venit și au făcut ei de capul lor, au dus foc străin. Și Dumnezeu i-a mistuit pe loc. De câte ori nu facem noi din mintea noastră anumite lucruri și nu ne facem călăuzi de Duhul Dumnezeu? Pare câți am mai fi în casă, Domnul? Dacă s-ar fi ca aceeași lege. Și n-ar mai fi harul lui Dumnezeu și mine cu Dumnezeu. Și sângele lui Hristos care să ne protejeze. Și care să acopere vina păcatului nostru. Harul apropierei de Dumnezeu este un har prețios. Harul apropierei de Dumnezeu este un har pretențios. Dumnezeu are pretenții de-a fi. Și la treia rând, la treia informație, este că harul apropierei de Dumnezeu este un har productiv. Dacă ai gustat harul lui Dumnezeu, harul acesta va produce în tine roade. Dacă ai ajuns să-L cunoști pe Dumnezeu cu adevărat și te-ai apropiat de Dumnezeu și ți-a curățit inima și viața, vei fi un om rodnic în casa lui Dumnezeu, în lucrarea lui Dumnezeu. Harul lui Dumnezeu trebuie să fie un har productiv în viața ta. Dumnezeu s-a îndurat de tine, te-a curățit, te-a sfințit. Dar Dumnezeu vrea să produci, să rodești. Prima roadă este perseverența în nădejde. Să ținem fără șovăire la mărturisirea nădejdii noastre că și credincios este ceea ce a făcut făgăduința. Dumnezeu ne cheamă și așteaptă să fim perseverenți în nădejde. Să ținem, să rămânem, să nu dăm înapoi. Că dacă dăm înapoi, spune sufletul meu, nu găsește nicio plăcere în el. Și dea Domnul să se împlinească versetul acesta. Noi nu suntem din aceia care dau înapoi. Ca să se fie. Nu știu, nu mai rețin toate frățele, nu știu cât s-au pierdut. De când am mai fost la mine. Văd că au venit noi și asta e harul lui Dumnezeu. Slavă Domnului și Domnul să ne bine. Dar ca să putem să rămânem în acest har, Dumnezeu vrea să fim rodnici. Și dacă am gustat darul lui Dumnezeu, darul și Dumnezeu, harul lui Dumnezeu, îndurarea lui Dumnezeu, trebuie în viața noastră să fie perseverență. Să nu dăm înapoi, să mergem înainte, indiferent ce s-ar întâmpla în lumea aceasta. Indiferent dacă toți l-ar părăsi pe Domnul. Dacă toți din sine s-ar lăsa de Domnul și rămâi unul singur, tu rămâi cu Domnul. Și nu te lași de Dumnezeu, indiferent unde ai fi. Indiferent ce ar fi în jurul tău. Tu trebuie să fii perseverent în nădejde. Al doilea rod care ar trebui să fie în viața unui om care a cunoscut harul lui Dumnezeu, ar trebui să fie interesul pentru alții. Interesul pentru ceilalți. Versetul 24 spune, să vedem unii asupra altora, să ne criticăm, să ne vorbim de rău, să vedem ce am mai făcut, să ne judecăm, să vedem unii asupra altora ca să ne îndemnăm la dragoste și la faptul.
Atunci când îl îndemn pe fratele tău, când îți pasă de el, când te rogi pentru el, înseamnă că ai interes pentru el, îl iubești și ai cunoscut Harul lui Dumnezeu. Și Harul lui Dumnezeu rodește în tine interes pentru frații tăi, îți pasă de frații tăi. Îi cauți când vezi cu un frate nu mai vine la biserică, dă-i un telefon. Sau caută. Frate, ce se întâmplă cu tine? Ai pățit ceva? Ai probleme? Vreau să ne rugăm. Hai, încurajează-l. Să ținem fără șobăire. Să mergem înainte. Și să ne îndemnăm unii pe alții la dragoste și la fapte bune. Provocați a face bine, fraților noștri. Faceți bine la toți și nu neapărat material. Și mai ales fraților de credință. Atunci când îl îndemni pe un frate, când îl ajuți, când îl încurajezi, când poate îl mustri, dar cu înțelepciune, cu dragoste, îi faci un bine. Ajută-ți frații și arată interes pentru frații tăi, pentru că ai cunoscut și ai apropiat Dumnezeu, ai cunoscut Harul lui Dumnezeu. O altă roadă care trebuie să fie în viața noastră, Harul acesta trebuie să fie productiv, ar trebui să fie statornicie în părtășie. Să nu părăsim adunarea noastră. Cum au unii obicei. Care e Dumnezeu care este obicei acesta? S-a mai lipsit de acasă. Să spui după masă, sper că e mai bine. Sper mai bine. Foarte important de fapt ce faci să e foarte important să prețuiești în lucrul acesta. Să nu părăsim adunarea noastră. Sunt unii care au obicei în acesta. Ori de câte ori lipsești aici, pierzi. E Harul lui Dumnezeu. Și pierzi. Pierzi cea mai mare binecuvântare. Duminica trecută am predicat la Săliște despre părtășia frățească. Psalm 133. Și am îndemnat pe frați să prețuiască Harul acesta. Și Dumnezeu a avut... m-am rugat Domnul și pe dumneavoastră m-am rugat să-mi dea Domnul cuvânt potrivit. Domnul le-a vorbit fraților din Săliște. Și a vrut să le vorbească special. După masă am avut serviciu și am avut niște musafiri din Timișoara au ajuns la casa din Dumnezeu, 40 de tine, împreună cu frate păstor din Timișoara. Și deși am fost colegi, ne-am întâlnit la Arad, la seminar, doar așa puține, la ființa anumite cursuri, nu m-am mai recunoscut, eu l-am cunoscut, dar intenționat n-am pus să mă duc înainte cu predică la el. A citit același text, Psalm 133. Soția a spus, când am auzit, m-au trecut fiori. A spus, fraților, Dumnezeu a vrut să vă transmită ceva. Pentru că l-a prezentat o altă parte. A completat. A făcut un buchet plin. Și a spus, fraților, Dumnezeu vrea să vă spun ceva. Vrea să prețuiți părtășia. Este specială. Este ca un delemn de preț. Frații mei, prețuiți casa lui Dumnezeu. Prețuiți părtășia. Nu dați înapoi. Nu lăsați oboseală, nu lăsați. Poate boala uneori te mai doare de ceva. Dar bine, la lucru, dacă te doare ceva, te duci. Așa? Nu spui la patron, vezi că mă doare o măsea. Nu mă duc. Mă să nu doar că o stau. Uita fața mea, părere supărată, nu știu ce. Să nu părăsim înapoi. Haideți, frați și surori, să fim statornici în părtășie. Să prețuim părtășia. Să întărim sufletele și viața noastră. Dumnezeu, venim în casa lui Dumnezeu. Dacă ai cunoscut Harul lui Dumnezeu, vei fi statornic în părtășie. Și a patra roadă este prevenirea reciprocă. Ci să ne îndemnăm unii pe alții. Să ne îndemnăm. Cu atât mai mult cu cât vedeți că ziua se apropie. Suntem chemați să ne îndemnăm, să fim întreji. Îl vezi pe un frate că începe să adormă pe cale. Îndeamnă, frate, nu te lăsa.
încurajează. Că ziua se apropie. Îi harul lui Dumnezeu, Dumnezeu ți-a dat har. Îndemnați-vă unii pe alții. Încurajați-vă. Îmbărbătați-vă unii pe alții. Că ziua venirii Domnului se apropie. Dacă Dumnezeu ți-a dat harul acesta, să te apropii de El, tu de ce să nu-ți faci partea ta? El ți-a dat har să vii în prezența Lui oricând. Să fii pe o cale nouă și mie și să ai singurul șlăcitor. Harul acesta are pretenții de la tine. Să fii cu ființa ta întreagă, curat și sfânt, să te apropii de Dumnezeu sfânt. Dar pentru că Dumnezeu ți-a dat har să te apropii de El, vrea să vadă roade în tine. Și textul pe care l-am citit continuă, căci dacă păcătuim cu voia, după ce am primit cunoștința adevărului, nu mai rămâne nicio șerfă pentru păcate, ci doar așteptare înfricoșată a judecății și văpaia unui foc care va mistui pe cei răspândiți. Harul lui Dumnezeu te responsabilizează. Cui s-a dat mult, îi se va cere. Fraților, atâtea predici auzim în viață. Și cu cât auzim mai mult, poate suntem mai responsabili înainte de Dumnezeu dacă nu trăim. Și noi, când nu facem lucrul acesta, păcătuim cu voia. Că știm, cunoaștem, știm ce trebuie să facem. Cu cât mai astfel de iar să credeți că vă lua cel ce va călca în picioare pe Fiul lui Dumnezeu, va plângări sângele legământului care a fost sfințit și va batjocori pe Duhul Har. Că știm cine este cel ce a zis. A mea este răzbunarea, eu voi răsplăti. Și în altă parte, Domnul va judeca pe poporul său. Grosavul este să se cazi în mâinile Dumnezeului Celui Fiul. Nu e așa că ne intrigă. Nu așa că ne revoltăm în noi înșine când arătăm milă, îndurare, har față de cineva și nu-i recunoscător. Cu atât mai mult Dumnezeu care a dat totul ca să putem să ne apropiem de El și într-o să se intrăm în cer, în împărăția Lui. Ce fel de oameni? Mai ales știind că ziua se apropie. Oameni care pentru purtare sfântă așteptăm și grăbim venirii Domnului Iisus Hristos. Frații mei, harul acesta, la apropiere de Dumnezeu, la foarte puțin, dar ție, frate, ție, soră, ți s-a dat acest har. Să poți să te apropii de Dumnezeu, să poți să stai înainte de Dumnezeu și într-o zi prin sângele lui Hristos, datorită Lui, să poți să intri în cer, în prezența Lui. Dacă Dumnezeu ți-a dat harul acesta, tratează harul apropierii de Dumnezeu. Cea mai mare responsabilitate. E har. Și astăzi este har. Și dacă cineva în locul acesta n-a beneficiat de harul Dumnezeu, vreau să spun că Domnul are har pentru tine. Și prin Iisus Hristos, prin sângele Lui, o să te apropii de El. O să-și cere mare. Și să poți să ajungi în cer. Iar pe cei ce l-ați primit harul Dumnezeu, pe cei ce ați gustat darul ceresc, pe cei ce Dumnezeu, pe care Dumnezeu v-a răscumpărat și v-a